Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Deoarece am observat că în ultima vreme vă cam plac sistemele de gaming, ei bine, astăzi avem încă un build, bineînțeles, pentru gaming, dar de data aceasta este cu AMD Ryzen 7. Înainte de a începe videoclipul, în cazul în care vă întrebați, deoarece am văzut că mulți dintre voi se întreabă ce monitor avem, e bine, avem un Asus pentru gaming cu un panou 2K la o frecvență de 144 de Hz și timp de răspuns o milisecundă. Dar noi îl folosim la rezoluție 2K pentru a testa procesoare și plăci grafice de top, iar la o rezoluție Full HD pentru a testa sisteme ceva mai slabe sau sisteme de buget. Având în vedere că placa video este un 1060, ei bine, o vom testa la o rezoluție Full HD. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a merge mai departe, aș vrea să mai răspund la încă o întrebare și aceasta este legată de construcția unui sistem nou, sau mai bine spus, a unui sistem personalizat. În cazul în care ai nedumeriri, poți face o listă cu componente pe care să ne-o trimiți, iar specialiștii noștri o vor analiza și te vor contacta în ideea în care sunt anumite incompatibilități între piese. De asemenea, poți să verifici și pe site opțiunile pentru preansamblarea calculatorului, adică dacă nu te pricepi sau nu vrei neapărat să strici ceva, poți opta pentru a-ți veni calculatorul preansamblat acasă cu piesele pe care tu le-ai ales. Acestea fiind spuse, haideți să mergem mai departe către acest calculator. Personal îmi place acest sistem cel mai mult dintre toate pe care le-am avut la teste în ultima perioadă. De ce? E bine, se găsește la o sumă cumva rezonabilă, adică undeva la 4000 de lei la momentul review-ului. Este un pic mai slab decât Advanced Gaming, acesta se numește Smart Gamer X2. Însă, diferența dintre ele este considerabilă în ceea ce privește placa video. Dar nu numai asta. Îmi place și carcasa, chiar dacă este o carcasă minimalistă, este o carcasă simplă. Ea vine cu aceste 4 ventilatoare stock. Într-adevăr, sunt doar albastre. Îmi place foarte mult faptul că este iluminat inelul și nu ventilatorul pe interior. Și cumva îi dă un efect static foarte interesant. De asemenea, aici este plastic, însă imită sticla foarte bine. Și având în vedere că nu o să cari calculatorul de colo-colo, nu văd de ce te-ar deranja. Plus că sticla se sparge mai repede. Dar arată mai bine ce-i drept. Acestea fiind spuse, haideți să vedem ce piese găsim înăuntru. Am aici folderul cu testele sintetice, după care ne vom juca și vom trage o concluzie. După cum am menționat și la începutul clipului, sistemul rulează pe o platformă AMD, fiind vorba de Ryzen 7 1700X, un procesor octa-core cu 16 fire de execuție ce urcă în frecvență până la 3,8 GHz. Soluția de răcire este la fel ca și în cazul lui Advanced Gaming, adică Deepcool Maelstrom 120, o soluție de răcire pe bază de lichid. Placa video este un GB GTX 1060 WindForce 2 Overclock Edition cu o memorie de 6 GB, iar memoria RAM este o plăcuță ADATA XPG iluminată RGB cu o capacitate de 16 GB la o frecvență de 3000 de MHz. Pe partea de stocare avem din nou două medii, un HDD de 1 TB și un SSD de 120 de GB pe slot M2. Cele menționate mai sus sunt conectate la o placă de bază Gigabyte GA320M S2H. Toate componentele sunt alimentate de o sursă Segotep de 500 de W și sunt asamblate într-o carcasă Segotep Wider X3 ce vine stock cu 4 ventilatoare iluminate cu LED albastru, iar panoul lateral și cel frontal sunt construite din plexiglas. Bun, haideți să vedem și cum s-a descurcat în testele sintetice. Deschid folderul cu benchmark-uri. Hai să ne uităm prima oară la TimeSpy. 4391 de puncte scorul general și 4103 puncte scorul grafic. Bineînțeles, este mult mai slab decât acel RTX 2070. Hai să ne uităm și în Firestrike. 10.000 de puncte, 983 general și 12.323 de puncte scorul grafic. În final, haideți să ne uităm și la Cinebench. Avem un scor total de 1533 de puncte, ceea ce îl face puțin mai bun decât un i7 8700K. Să nu uităm și de temperaturi. Acolo, hai să deschidem programelul. 58 de grade Celsius maxima pe procesor, pe toate cele 16 thread-uri și 8 coruri, bineînțeles, și maximă de 66 de grade Celsius pe placa video. Așadar, mergem către partea noastră preferată și anume gaming-ul. Și o să începem cu... ce să începem? Hai cu Fortnite, ca de obicei, pornim Fortnite.
Bun, am pornit și jocul. În momentul acesta, fără să-l fie atins deloc, placa grafică este în 59-60 de grade Celsius, iar procesorul în 43 de grade Celsius. Haideți să mergem în setări, să schimbăm rezoluția, mergem în modul full screen, mergem pe Full HD 1920 pe 1080. Dăm Unlimited FPS, dăm totul pe Epic, V-Sync off, Motion Blur off și Show FPS off pentru că le avem pe cele de aici. Dăm Apply, așteptăm. Yes, vreau, îi dăm back și haideți să ne jucăm. Tocmai ce ne-am parașutat din autobuz. În momentul acesta în care sunt foarte multe elemente de randat, mă uit pe hartă, avem undeva între 96, 108, 110 cadre pe secundă. Placa grafică este în 68 de grade, procesorul în 49 și procentajul de folosire al procesorului este de 34-32. Haideți să aterizăm undeva. Mergem aici. Mergem pe munte. Hai să mergem pe munte ca să fim lăsați în pace. Și nu cred că o să se întâmple chestia asta. Bun, în momentul acesta am aterizat. Rata de cadre pe secundă este în jur de 102. Poate să scadă și un pic către 99. Haideți să ne uităm undeva unde este mai multă hartă și sunt mai multe elemente de randat. Ia să ne uităm în distanță. 86 de cadre pe secundă. Cu toate acestea este jucabil, să spun. Haideți că am sărit de pedalul acela fără să mor. În momentul acesta am 80-85 de cadre pe secundă. Cu toate acestea nu se simte diferența între 80 și 100 sau cel puțin nu se simte o diferență considerabilă. Procesorul este în 20% în medie, placa grafică în 70 de grade și procesorul în 50 de grade Celsius. Ceea ce îmi place este că procesorul practic nici nu simte jocul acesta. La 30% e o, cum zic americanii, a piece of cake pentru el. În continuare avem 80 de cadre pe secundă. Ia, hai să intrăm în apă. Ok. Mie îmi place, chiar și la Full HD. După cum am menționat și în clipul anterior, majoritatea oamenilor se vor juca Full HD. Așadar nu văd absolut nicio problemă. Probabil dacă vom da jocul pe 2K va fi foarte solicitat și, bineînțeles, cadrele vor scădea considerabil. Ei bine, am pornit și GTA 5, haideți să ne uităm la setări. Desigur, rulăm în rezoluție Full HD, în modul full screen, toate setările au fost date pe maximum, la fel ca și la celelalte configurații. Reflection MSA de data aceasta l-am lăsat pe X2 și calitatea ierbii am dat-o pe normal. Anisotropic Filtering X16, în rest toate opțiunile sunt pe Very High. Era să uit, Ambient Occlusion l-am dat pe High și atât, cred că mai am pe Normal. În rest totul este Very High. Ok, jocul nu are lag, nu se blochează absolut nimic. Văd că am scăzut puțin la 63 de FPS-uri, era acolo o porțiune. 72, ne-am urcat în mașină, haideți să pornim, să ne jucăm pe aici prin oraș. 80 de cadre pe secundă, văd că sunt mașini pe aici, tot 80 de cadre pe secundă. 61 de grade din nou placa grafică, 45 de grade procesorul. Din punctul meu de vedere, la capitolul acesta gaming pentru GTA 5 la o rezoluție Full HD mi se pare un build foarte bun. Nu am lag. Momentan avem 67 de cadre pe secundă, variază între 60 și 70. Câteodată urcă și la 80 de cadre pe secundă, dar aceasta ar fi media în GTA 5. Așadar, performanța în acest joc nu mi se pare rea absolut deloc.
Bun, în momentul acesta ne jucăm Counter-Strike Go. În meniul sau mai bine spus în meniul jocului, avem 46 de grade în placa video și 40 de grade în procesor. Haideți să ne uităm și la setări. Am dat totul pe maximum, mai puțin rezoluția pe care am zis că o păstrăm Full HD și bineînțeles am dezactivat și Vertical Sync-ul. În rest, totul este pe High sau Very High. Haideți să pornim și un joc, să vedem cum se descurcă. Culmea, am mai multe cadre pe secundă într-un joc decât în meniu. Am undeva între 150 și 200 în funcție de zonă și bineînțeles în funcție de player. Avem 54 de grade Celsius în placa video, 43 de grade Celsius în procesor. De asemenea, acesta este utilizat în proporție de 14... Ăla cred că era al meu. Nu știu, n-am fost atent. 14-20% variază din nou în funcție de zona în care te afli. Eu sunt Tero sau sunt... ce sunt? Eu sunt Counter. Așa, în fine, exceptând talentul meu la jocuri, la shootere. Cam aceasta ar fi performanța în Counter-Strike Go. Din nou trebuie să ții cont de faptul că acest joc nu este foarte demanding din punct de vedere al performanțelor. Ei bine, acum ne jucăm ceva nou. Mă rog, nu este neapărat ceva nou, dar ne jucăm ceva nou în această secvență și ne jucăm PUBG. Într-un fel sau altul mi-era dor de momentul acela când testam telefoane mobile și ne jucam PUBG, așa că ne jucăm PUBG și pe calculator. Desigur, probabil nu mai trebuie să intru în setări. Rezoluția este dată la Full HD, în rest toate elementele sunt date la maximum, mai puțin Vertical Sync-ul și cam atât. Așadar, hai să pornim un joc să vedem cum se mișcă și PUBG pe această mașină și vom testa PUBG de acum înainte și pe calculator. În momentul acesta am pornit jocul, cât timp ne uităm la hartă avem în jur de 100 de cadre pe secundă, procesorul este utilizat în proporție de 20-25%, placa grafică are o temperatură de 68 de grade, iar procesorul de 47 de grade. Haideți să aterizăm undeva. Îmi place harta aceasta, este foarte tropicală. Așa, mi-e dor de vară, chiar mi s-a făcut dor de vară în momentul ăsta. Hai să intrăm în casa asta să vedem, găsim și noi ceva, un pistol, o armă, un bagaj. Bun, suntem în casă, în momentul acesta avem în jur de 90 de cadre pe secundă. Hai să ne urcăm în mașină, să vedem cum se comportă în mașină. Momentan avem 70-80, în jur de 70-80 de cadre pe secundă. Procesorul este din nou în 20-25%. Temperaturile văd că nu variază extraordinar de mult. Iar din punctul acesta de vedere, jocul mi se pare că rulează foarte bine. Am avut acum puțin, s-a împiedicat, s-a cadat puțin, dar nu m-a deranjat foarte tare. Înainte de a termina cu toată vorba aia despre jocuri, gameplay și așa mai departe, am văzut că cineva m-a întrebat despre acel layout aici sau HUD cu opțiuni despre procesor și placa grafică și memorie și așa mai departe. Intri pe site-ul de la MSI, downloadezi programul Afterburner, îl deschizi și aici sunt câteva opțiuni pe care trebuie să le faci. Apeși pe meniul acesta cu o rotiță de setări, tabul cu monitoring, iar aici bifezi ceea ce vrei tu să îți afișeze. În momentul în care ai dat o bifă, el va fi
afișat și trebuie să îi dai și opțiunea cu Show On-Screen Display ca să-ți arate în partea de sus. Celelalte setări despre acel HUD se pot face de aici, unde ai mai multe setări, cum ar fi dimensiunea fontului, culoarea și așa mai departe. Trebuie să te joci pe aici să vezi setările tale. Dar în general acestea sunt. Folosești programul acesta MSI Afterburner, setări, monitoring și de aici selectezi ce vrei tu să-ți afișeze cu condiția să ai bifă aici, pe selecția pe care tu ai făcută. De asemenea, în momentul în care bifezi opțiunea asta, aici, în tabul cu Properties, o să apară o notificare in OSD, sau mai precis in On-Screen Display. În momentul acesta, dacă vei porni un joc, ți se va afișa aici, în partea de sus sau în partea din dreapta, unde vrei tu să o configurezi. Meniul de configurare este acesta, Riva Tuner. Cam asta ar fi. Așadar, avem pe masă un sistem care nu este nici foarte slab, nu este nici foarte puternic, însă va fi capabil să ruleze și majoritatea jocurilor ce vor ieși în 2019. De asemenea, dacă ar fi să iei separat placa grafică, are un raport preț-performanță foarte bun. De asemenea, este și octa-core, ceea ce, spre deosebire de un i5 sau un i7, este un octa-core, dar este ceva mai ieftin. Totuși trebuie să ții cont că AMD-ul nu se pricepe atât de bine pe single core processing cum se pricepe Intel-ul, însă la multicore AMD-ul poți să spui cumva că a dat cu Intel-ul de pământ în ultima vreme. Trag linie și spun aici că în ceea ce privește alegerea unui sistem pentru gaming, în special pentru gaming, rămâne și la aprecierea ta. Adică tu te joci competitiv, vrei rezoluții foarte bune, vrei performanțe foarte bune sau pur și simplu vrei un sistem pe care să te joci de plăcere, sau mai bine spus casual gaming. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Diaxa Smart Gamer X2. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. De asemenea, nu ezita să-mi lași părerea ta despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!